Alina! Bună. Ce faci? Mâncare! Te gătești? Ai astăzi oaspeți? Alina, scumpa mea, vreau să-ți fur un pic din timp și vreau să-ți dedic o poezie special pentru tine scrisă. Întorc așa telefonul fiindcă filmez acest moment. După zâmbet am cunoscut că mai îți sunt cunoscută, așa? Am înțeles. Da, Alina, Alinușa și Liubușca, pentru tine acest mesaj. Începutul nostru a fost greu. Tata ne-a părăsit când eram cu tine gravidă. Eram dintr-o familie săracă eu. De mic am fost tare chinuită. După ce te-am născut, te-au pus lângă mine. Plângeai tu, iar eu încă mai mult. Rugam Domnului să-mi dea putere. Doamne, dă-i fetiței mele sănătate, înzestrează-o cu noroc, să nu aibă a mea soartă, să fie ferită de răul tot. Apoi, în ziua externării, n-avea cine ne lua. Au venit două prieteni, ele atunci m-au ajutat. Țin minte, am mers pe jos, acasă, nimeni nu ne aștepta. Era frig, li te ajungea la os. Am prins focul din ce nu era. Casa plină cu fum, te-am scos pe tine afară. De mâncare nu era nimic, nici bani de cheltuială. Mă risipeam de plâns și mă întrebam, mai am de la soartă de tras? De ce merităm așa? Zilele treceau, tu, Alinuța mea, creșteai văzând cu ochii. Ai împlinit un anișor când am plecat să lucrez la ferma cea de porci. 3 zile la lucru, 3 acasă. M-a ajutat și mama, am încercat să fac față la orice greutate apărută în viață. Mă străduiam pentru fetița mea să aibă o haină bună, să avem ce mânca, să nu tragem rușine. Cu greu ne-am cumpărat și o casă, visul nostru mare, micuță și frumoasă. Ea ne aparținea doar la noi două. Acolo ne simțeam cel mai bine și liniștite ne-am simțit. Apoi a apărut o altă fericire. Eu jumătatea mi-am găsit. Mi-am întâlnit omul drag, care a spus că îți va fi tată. Iar mie soț pe viață, eram tare fericite. Te ducea de mânuță și i-ai spus deodată tata. Domnul ne-a dat tot ce-am dorit. Anii treceau, iar tu mai mare te-ai făcut. Bravo, foarte bravo și cu minte. Când ploua sau era frig, îți ziceam, poate nu mergi la școală, dar tu răspundeai foarte sigur. Dacă trebuie, atunci trebuie, fără îndoială. Poate am fost o mamă rea și te-am obișnuit prea tare. Eu am vrut să l-am învățat să ai rezultatul mare. Dar acum tare mă căiesc, Doamne, mă doare inima, cum am putut să pedepsesc pe frumoasa mea Alina? La 15 ani o boală grea peste tine a dat. Credeam că nu voi rezista acest trai blestemat. Plângeam în hohote, de ce tu, de ce anume noi trebuie atât să îndurăm. Mă rugam la Dumnezeu să-mi dea mie boala asta ca să nu înduri tu, fetița mea frumoasă. Dar și peste asta am trecut. Timpul pe toate le-a aranjat. Apoi noi am plecat peste hotare, iar tu cu fratele ai rămas. Avea 4 anișori, ne-am dus pentru o viață mai bună, ca să trăim mai frumos. Tu i-ai fost tată și mamă pentru al tău frățior. Ai fost mâna mea dreaptă, de toate acasă făceai. Spălai, făceai mâncare, curat permanent în casă era. M-ai ajutat mult cu băiatul, tu ai fost dădaca lui. Noi îți mulțumim pentru toate. Ca tine așa copil cu minte nu-i. Peste 7 ani te-ai căsătorit. Am făcut și o nuntă frumoasă. Ai niște socri bravi și cu minți și cei mai bravi nași și nănașă. O familie exemplară, ți-a dus pe lume 2 nepoței, 2 flori cu miros mărară. Tare suntem mândri de ei. Aveți și cuibușorul vostru, Domnul a auzit ruga mea. Foarte mult te iubim. Tu ești aerul nostru, ochii noștri și tot ce avem mai drag. Liubușca! Iar mă sensibilizați voi pe mine, of, Doamne! Ce mă fac eu cu voi? Ce mă fac? Liubușca, scumpa mea, mamica așa m-a rugat să-ți spun. Liubușca, așa te numește și felicitarea vine cu drag din partea ei. Din partea tatălui și a fratelui tău, care te iubesc mult. Fii puternic și Dumnezeu Mulțumesc.
să aibă grijă. Vrei să le transmiți ceva? Da, și eu, Lulibușca, mi-ai transmit numai bine, la tate, muncește și din greu. Și la putere. Și mulțumesc frumos. Și tu îi zici așa, Lubușca, da? Ia ție și tu ei, da? Știi da. Că mama Nie tot așa îmi spune. Era tot Lubușca, Galubușca ei îmi zice. Scumpa mea, mai m-ați emoționat foarte mult, o poveste foarte grea, dar cu final fericit. Fii puternică și bravo că ai trecut peste tot, ai izbutit din acele grele momente și mama tot și-a întâlnit fericirea și finalul la voi este cu adevărat fericit și așa să fie, să nu mai dea nici năpastă pe voi. Liubușca noastră, noi te felicităm cu ziua ta, îți dorim multă sănătate că e mai scumpă decât toate. Numai oameni buni să te înconjoare. Noi te iubim la anul și la mulți ani, tata de mulea și mama. Și un cadou muzical pentru tine, cu drag. Fata tatei, fata mamei, pentru tine vreau să-ți cânt, fiindcă meriți, ești o fată bravă, o mamă bravă, deja ești o soție bravă, ai fost un copil ascultător. O soră bună, o soră care a putut înlocui mama, ai avut grijă de frățior. Ești bravo, scumpa mea, și îți urez încă o dată un sincer la mulți ani. Și să te gătești cu bine, că să ai oaspeți, să petreceți cu bine. Multe cântece mai sunt pe acest pământ, dar din toate câte sunt, unul aș vrea să-ți cânt. E legat de al tău nume, cel mai drag din lume. Și de chipul tău curat, blând și minunat. Fata tatei, fata mamei, cel mai dulce și mai scump copil. Fata tatei, fata mamei, o prea frumoasă floare de april. Trece timpul, e grăbit și neostenit. Un copil să-l crești cu dor nu-i deloc ușor. Îți dorim doar fericire și multă iubire. Să-ți adune Dumnezeu, de-o să-ți fie greu. Fata tatei, fata mamei, cel mai dulce și mai scump copil. Fata tatei, fata mamei, o prea frumoasă floare de april. Bine, scumpa mea, nu te mai rețin. Îți urez încă o dată sincer la mulți ani. Fii puternic așa cum ești, sănătoasă. Dumnezeu să te ferească de toate relele, de tot răul și de toate încercările. Bine, Liubușca, la mulți ani. Felicite. Mulțumesc. Iată așa, dragii mei, mă bucur că știți binele și fericirea triumfă în așa destine grele și aș vrea să fie așa la toți cei care au destinele astea grele și care se luptă cu nedreptatea vieții uneori, dar binele, fericirea trebuie să triumfe și trebuie într-adevăr să facă parte la toți. Simt toți această fericire, împlinire sufletească, așa cum s-a întâmplat și în această familie, o familie minunată. Am simțit multă dragoste în timp ce mama descria fiica, Liubușca. Vă spun, mama îmi zicea Liubușca, Galubușca, tot așa îmi zicea. De asta probabil tot așa m-am emoționat, că mă regăsesc în fiecare ea ca poveste și nu chiar în fiecare, în sens că e destul un cuvânt și gata, mă sensibilizez. Liubușca, Galubușca, cu această ocazie salut și părinții mei care urmăresc tot. Așa îmi spuneți, Liubușca, Galubușca, hai vă salut și pe voi, la mulți ani omageatei și numai bine îi dorim. Să fie în continuare liniștit, ferită de toate relele. La mulți ani!